Lidia Buble și-a început vara cu o bine meritată vacanță la malul oceanului. Artista a povestit că a fost tratată ca o regină când a ajuns în Maldive. Oamenii de acolo o filmau, o fotografiau și făceau Insta Stories cu ea, astfel că Bubli a crezut inițial că o confundă cu altcineva. Lidia a aflat apoi că melodia pe care a lansat-o în 2014 alături de accent Camelia a fost hit în Maldive. A primit chiar și o propunere să cânte acolo de Revelion. Oamenii au fost atât de entuziasmați de prezența ei, încât i-au sugerat să filmeze videoclip acolo la un moment dat. Hai pe zutv.ro să vezi de ce surprize a mai avut parte Lidia în vacanță.